Este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și porunia, și în veci, în veci lor. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii, amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, crăsnește cu datele noastre, stăpânia veșile noastre, Sfinte cerceteadă, cuvintele putințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii poarta oilor era o scăldătoare care avea cinci pridvoare. Întrânsa zicea mulțime multă de bolnavi, ori știu obduscat, așteptă mișcarea apei, căci îngerul Domnului se pogora din când în scăldătoare și tulbura apa. Și cel ce intra întâi după tulburarea apei se făcea sănătos, ori de ce boală era.
viață Făcătorului Tău, Duhul care îi sfințești toate, îi sfințește apa. De harul preasfântului și de viață Făcătorului Tău, Duhul care sfințești toate și sfințești. Acum trimite harul preasfântului de viață Făcătorului Tău, Duhul care sfințești toate și sfințește apa. Să ne rugăm, Doamne, cercetează, Doamne, pământul acesta, adapă și îl îmbogățește, brazele lui umezește-le, rodul înmulțește-l, că Tu ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Care, prin îndurare și bunătatea Ta, ai poruncit pământului să aducă roadă, binecuvințează și mulțește aria aceasta și toate ariile satului nostru. Prin îndurare și bunătatea Ta, ai poruncit pământului, umple cămările lor de tot rodul bun, de grâu, de vin, de unde lemn, păzește pe tânși împreună cu toate ale lor, de oricei ispită și stricăciune, luminează pe ei ca să te cunoască pe tine, luminează-te tine, să se învrednicească de bunătățile tale și de veșnice. Căsa binecuvântată, preamărit, preacinstitul și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cel ce ai început, ai făcut cerul și pământul, și cerul l-ai împodobit cu mari luminători, ca să lumineze pe pământ și ca prin ele să fie slăvit. Tu singurul luminător și stăpâna toată, l-ai împodobit cu iarbă, cu multe feluri de semințe, ce rodesc după felul lor. Prea bunițeala aceasta, Tu binecuvintează pe dânsii și satul acesta, țara noastră, Sfântul Stăpâne, caută din solocașa prea bunițeala aceasta, ferește-o pe ea de toată fermecătura, braga, de toată locașa, de ispita vicleană și de înălțirile diavolești, de ei, să aducă roade la vreme, pline de binecuvântarea Ta, și depărtează de la ea toată fiara și slăbiciunea, viermele musca, rugina, arșița, vânturile, care aduc stricăciune, grindina, ploaia necuvenită și toate celelalte care poate rămâne. S-a sfințit, a vrea mări, prea sfințit, de mare, Sfântul Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum timpul ia și în vecii vecilor. Doamne, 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 Doamne,
tale ai binecuvântat, Betleemul și Ghetiman, care cânt pe casa lui Iacob, care după binecuvântare s-a numit Israel, deci ai binecuvântat casa lui David, însuși binecuvintează și agonițeala aceasta. Din satul nostru, din celelalte și din țara noastră, pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoarea și Sfântă Fecioare Maria, puterea de viață Făcătoarei Cruci, cu ajutorul Sfințitului, Măritului Proroc, înainte mergătorul și botezătorul Ioan, a Sfinților Mărturilor Apostoli, a Sfinților Bunilor Biritori Mucenici și a Sfinților Mari Mucenici, Trifon, Eustatie și Iulian, a Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Milință, pentru pocăință, toți plecând genunchii, ne rugăm ție cu sufletele și trupurile noastre, Domnului, să ne rugăm. Doamne, care numai cu cuvântul ai zidit făptura și din ea ai plăsmit pe om, iar mai pe urmă, prin iubirea de oameni cea negrăită, fiind acesta căzut și făcând rob al păcatului, l-ai ridicat și l-ai sfințit ca să nu fiară cu totul lucrul mâinilor tale. Însuși, dar, Doamne, primind toate cele omenești pentru noi, precum se cuvenea, ai intrat în corabie și ai umblat pe mare și valurile cele sălbatice și uitimea vânturilor ai înfrânat și ai suferit și ai pătimit toate până la cruce și moarte, ca prin ceea ce ai pătimit și te-ai ispitit să ne ajuți nouă celor neputinți. Însuși acum, Împărate Sfinte, care ai luat neputința noastră, iubirea ta de oameni, acum, la ziua închinatei Sfintei Treim, milostivește-ne spre noi, și înviporați de atât mult și împresurați de lipse și de toate celelalte trebuitoare. Dă-ne nouă bunătatea ta, adapă pământul nostru cu apă curată, preaducere de roată, văzducuri folositoare de dăruiești, și precum oare când pe ucenicii tăi, cei învățați de valuri care s-au învârtoșat a scăpa din mare și din furia vânturilor, așa și de acum ne scapă și pe noi din primejdea ce poate să ne cuprindă. Oprește și acum valurile cele sălbatice ale mării. Liniștește vânturile cele potrivnice cu porunca ta cea dumnezeiască. Dă-ne pace și odihnă în locul tulburării. Dă-ne, Doamne, ploaie la vreme trebuincioasă. Așa, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, vezi și caută din Sfântul Tău locaș spre via aceasta pe care ai zidit-o cu dreapta ta și o desăvârșește pe ea și trimite Duh drept spre a scăpa de primejdile care vin asupra noastră, pentru rugăciunile Maicii tale și ale tuturor Sfinților tăi, acum și în purunia și în veci, în veci, în lor. Amin. Toate nădejdea noastră, mărire-i ție. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte binecuvintează. Sfântului Duh, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Ne binecuvintează, sfințește,
aceste prinoase, prin sorbetul această apă sfințită, în numele Tatălui, a Fiului și a prinoasele acestea, prin stropire ca această apă sfințită, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului. Prinoasele acestea, prin stropire ca această apă sfințită, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Binecuvintează, Doamne! Și cu crucea ta pătrește spre poporul familie Coromel, și am mulțumit dumneavoastră pentru participare.